Haide, Vlad! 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 Bravo! Haide! Mingea la centru! Nu-i nimic, hai! Bagă-te, mă, atacăm! Băi, Crăciun! Ia oprește-mă! Băi! La tușă, Iusti! La tușă! Iusti! La tușă! Spune la marș! Desfă! Tușă! Hai! Așa! Atacă portarul, Emile! Intră în el! Bravo! Pleacă-i strate! Dă-i-o! Pe poziție viitoare, Bogdi! Haide, urcă cu mingea! Joacă cu portarul! Haide! Haide, Bogdi! Hai făcut totul! Hai făcut! Adriane! Băi, nu te cachezi din prima, faci preluare! Corner! Iorul sub minge! Hai, Mario, că la tine vine! Dă-i drum! Hai, Mario! Desfac! Așa! Hai, la tușă! Emile! Mai repede, Emile, faci pressing, te-ai oprit! Bravo! Bine, Robert, bravo, hai, Robert, Robert, ia uite, Robert, partea ta! Bravo, copilul ăla peste. Pleacă, Mario! Bogdi, ia uite la mine, dacă vine mingea de aici, ridică capul și încearcă să joci în parte. Pleacă! Hai, Iusti! Haide, pas! Bravo! Dă-i-o! Nu-i nimic, haide, sus! Calm! Bravo! Hai, Răzvan, atacă mingea, că te mănânc! Emile! Rămâi pe picioare! Așa, bravo, Edi, urcă cu mingea! Urcă, nu te gândi! Hai, Conce, retrage-te, așa! Bravo, Nu-i nimic! Haide acum! Pas! Pas, bă, că ți-am mingea, pas! Pune corpul, Alexandru! Urcă cu mingea! Haide, hai, strate, haide! Portarul! Desfă la margine, Costi! Hai, Andrei, haide! Ridică cap! Bravo! Dincolo! Asta de la poartă. Bravo, hai, nu-i nimic, hai! Urcă cu ea, bravo! Pleacă coace! Bravo, băi! Bravo, Costi! Mai tare, mă! La fel, Emile! Ia să te văd! Ce? Ești, Vlad! Dă-n-ia, timp! Așa! Bravo, hai, calm! Pleacă, Mario! Urcă până la adversar! Costi, și tu! Spre poartă! Hai, da! Pe Costi! Pe Costi! Mai jos! Mai jos! Haideți aici, pauză de